Bună, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Azi vreau să testăm mape, să văd dacă nimerește și a mea. Asta se numește de Toxic Arena. Doamne sfinte, băi, ce tare să-i chestele astea, să așa multe power-up-uri. O să încerc să aștept să-mi fac ultimata, că voi fi jale acolo. Nu aștepta. Când începe să-mi dea... Gata, da. Uai, the hell, what the hell, nu cred așa ceva. Sunt două legendare împotriva mea. Da, mă o să fac timp. Nu știu de ce. Da, spike-ul ăsta mă enervează, spike-ul ăsta. Nu-mi pasă ce face Amber, vreau să-l mor pe spike. Era că mă făcea dintr-un hit, adică... Ba, a fost o mapă ok de bine, mapele astea n-ați până mai trebuie să joc. Este niște mape de foame. Păi, doamne, dar... Bă, nu găsesc mape mele de nicio culoare. Mame, cât de puli. Da! Doamne, că vin ăștia, bă, stau acolo 3-4 triliarde de ani. Mamă, îmi pare rău, nu poți da la toate like. Dau la toate like, ca disperatul, că toate e bune. Să, bă, se trezească ăștia să... îmi pare rău. Cui dau dislike la mapă, îmi pare rău, dar dacă îi dau dislike, chiar că e nasoală. Bă, da. Dacă dau dislike, bă, mai e bine să verifice cineva, că e mapă nasoală dacă e așa. Dacă nu ce-o vrut, bă, asta e viața, asta e viața. Știți expresia? Totul e grele. Reconzec. Expresia. E expresia, nu știu. Nici cu o să lasare. Dacă vine o Shelly cu mine la ultimată, băi, eu sunt mort. Că nu vine și cineva la mine. Deci nimeni n-are curajul la mine să vină. Nimeni. Văd. Ai de Shelly, dacă vine Mihaițu, e nasol pentru mine. Nu știu dacă mă feresc. Depinde când își dă el ultimata. Dacă îl omoară. Man. Nu cred. Deci dacă mă bătea, era culmea. Hai, Mihai, nu mai are ulta. Măcar Mihaițu nu mai are ultița. Uite pe Mihaițu. Uite, Lila Mihaițu, că l-aștept aici. El aștept aici pe Mihaițu. Mihaițu. Nu mai fă Mihaițu hihi-ul ăla. Nu cred. Mamă, ce întresul Mihai. Ce întresul Mihai, că a fost ok mapa. Ce quest-uri am noi?
Mă doar la bască. Băi, da... Nu, mapa mea n-a avut nicio recenzie. Din câte văd eu. Da. De ce nu pui, mă, pe nimeni, pe cineva într-o parte, mă? Bă, da, de ce? Că-i dau nu știu, deci sper doar i-am dat dislike. Nu accept, deci de acum gata, de gata, care îmi plac, gata, nu contează ca piesă. Mă, nu, mapa asta e de căcat. E de căcat. E de căcat mapa asta, nu zic că e rea, dar nici nu zic că e bună. Da, nu, voi dacă vedeți o mapă normală, dați like. Că merită acea mapă. Normală, cu chesturi, nu mape de genul ăsta, doar deci la competition, de duo, de solo, de ce vrei, doar de astea găsești. Deci doar mape de astea găsești, n-ai cum altceva, alte mape n-ai cum să întâlnești. La acest minigame mirobolabil, la acest minigame incredibil, nu poți să întâlnești astea altceva. Sunt chiar niște mape extrem de rare. Doamne, mi-a picat bine că uitară să-mi pună rampă. Uitară, e bine, mă, fix unde sunteți, Gary, nu puseră rampă. N-am alulat nici de apă, nici șes nu i-a pus. Doamne, a venit ăsta farmat. Iată și sărit. E bine că pe noi nu poate sări. Adică își face ultima dată și cred că l-alege ori pe el primul. Bine, nu, ăla e maxa, cred. Da, fii rar tu să fii de coleg că să trag una de proastă. Băi, mă, hai mă cu timul, de bun simț, mă, dacă nu din bunul, de bun simț nu-l omorâm, mă, pe ăla. Bă, că dacă erai tu, te spărgea ăla. Doamne sfinte, băi, deci, Doamne. Dacă ăsta e abonat la mine, să-i trag o catoască. Da, e abonată doar brânza la mine. La mine e abonată doar pățile de brânză, sunt abonate. Uite și pe ăsta, se dă mare cu gadgetul lui. Iti. Oi, 3800! Doamne sfinte, dar cum bă, un hit? Nu știu, mapele astea nu mai rezist. Sunt niște mape extrem de... N-am văzut. Da, deci, nu, o să treacă. Bă, de n-am avut niciun vot și deja e ora... Uite, câte ora. 7:30. E luni și data de 22 februarie, 7:30. Adică, deci, ce? Mă nume Carl, vreodată. Bom. What? Mi s-a pus de merge 1700, adică... Ca să vă imaginați. S-a pus 1960, e incredibil. Carl. N-aș facă dă hit-ul foarte încet la Carl. Da, e tare gadget-ul. Nu știu ce a pus craniile astea, mă, într-o ordine să le pună naiba. Bă, tu! Uite, bravo!
Doamne! Deci mai joc o mapă, prieteni, și după aia nu mai. După aia nu mai joc nimica. Nu mai joc nimica, bă, că nu... Deci a dat mape de căcat. Mape de căcat! Mape de căcat a dat. Băi, să vă uitați și voi la mapa mea, să vedeți cât de căcat e a mea, între ghilimele. Păi nu pot să, dar nici nu e bună. Nici nu e bună. Ardea. Oh, mă muream oarte. Băi, că vin toți pe mine. Gata, pușăm la trofee. Crash, da. Boxing, da. Da, mă, să fac și o hartă, că deja m-am enervat. Uitați-mă harta mea, că e, mă, e urâtă, e urâtă în pizda mea. Ce naiba, dau ăștia părți proaste rău. Și asta, dă spacebar. Dă mission. Dă mission. Dă royal map. De câte puteți vedea, toate mapele mele sunt originale și mai multe chestii. Stai, stau de așa și bine, mă, să fac și o bamă de brawler, bă, să văd naiba cât de greu e. N-ai, faci un mapă troll, na, că așa trebuie. Super. Super stack. Sure. Stai că... Da, cred că din că stack ce înseamnă fotbal american. Bine că nu există asta în joc. Ce să vă, mă, și cât de greu e. Fac un buș. Stai, ar fi na, simetrie, uite, bă. Fac, nu, simetrie. Doar în gri. Gata. Stați.
Dacă nu vorbesc, să mă scuzați. E doar concentrare. Doar concentrarea. Hai. Da, las. Delete. Nu. Așa. Să aici îmi facem ușor. Acum că am făcut un buș foarte frumos, ce să zic, vreau să ne poate puțin mici, niște mici echilibri. Gata. Acum că bușul e mai mic, da, e ok să zicem. O să ia asta, e așa, nu. E. Eu nu mai înțeleg. Gata. Presimt. Claire. O să revină cu mapa făcută. Am revenit. Am creat mapa, cam așa arată, după ce am lucrat la ea. Și cred că va dura puțin mai mult, dar să încercăm să dăm niște tricuri. Cu Edgar. Da. Da. Hai să încercăm. Unde se vedea cam așa arată. Între aici, poți să te duci și aici. Păi bine, cu multe să. Da. Bom. Poc. Noi. Aici am dat un gol.
Vom încerca un trick. Dacă vreau un trick. Stai, mă. Nu că dacă trebuie să fiu aproape de partea. Hai! Deci ca să vă prindeți nu merge tricul ăsta. Da, tare, nu? Ce să zic? Cu Mortis, stai să vă arăt cam cum e gameplay. Bine, e bine pot lua și exit. O să mai jucăm câteva meciuri. După aceea, din câte puteți vedea gameplay cu Mortis. Nu se complică. Mamă, am ratat Ferrar. Nu cred. Încă doi. Stai. Băi, dar eu dau prea repede că eu... Alea să încerc să dau cu auto-aim, sunt curios cum va ieși. What? Dacă dai cu auto-aim... What? Ai. Hai. Și cam așa se face. Nu, da. Acum, pe final, ca să nu fac episodul acesta degeaba, hai să dăm și noi câteva meciuri cu Edgar. N-am jucat niciodată, deci nu știu dacă am jucat. Harta asta cu câteva luni și n-am jucat deloc pe ea. N-am fost online, ori. Nu prea am jucat pe harta asta. Sau odată. Hai că odată am jucat. Nu cred, băi, ce domne, ce bine jucat. Poate nu joc impecabil. Ems. Cred eu am o resimțire. Nie mă dăci. Îți mai place jocul? Când îmi fac ultimata, îți sparg și pe ăla, stai. Hai, lasă, nu-l sparg. Da, care star power fac. Bine, nu m-am dus. Pizarele o să fie. Că dacă trebuie, merg. E puțin goală mapa. Nu, de fapt e bine. Asta oricum sigur nu e făcut de Supercell, nu prea utiliza Supercell asta sau astea. Acolo un Edgar de 4 pe nu mă risc. Ce se care pare mai mult că e bot. Adică eu veneam spre ea și... Nu cred că mă bot, Nu cred, dar da mai mult de mici ca mine. Așa. Da, ne vom deja ne lungi destul de mult cu episodul. Da. Și
45, doamne. Are ceva după Nani. Doamne, doamne. Nu știu dacă să măris, stai că nu măris. Oi, ai, ai. Stai că aștept oportunitatea. Oh, mama mea, nu m-am dus. I-a dat să-și 2 hituri. Ai de viața mea. N-am Leon și mi-l doresc foarte mult, dar nu primesc, din păcate. Se bate acolo Search cu Leon? Apare și Leon dintr-un heal la jumătate de viață. Cred că are Leon mult power. Nu, dacă ești... Cât power are? 2. Bine, 2 power. Are și 2 power și 2 la... Știu că e baby. Din 3, mamă, dacă stai că nu, lasă. Dar nu pe nimeni cum plăgăm, dar în fine. Și-o bată Search. Dacă o bate, las. Dă-i mă, Leonache. Oh, nu. Oh, nu cred. Yes! Mamă, holy dată moly. Hai că am câștigat 18 trofee. Am făcut? Hai că am făcut și 20.000 de trofee. Sezonul a fost sezonul ăsta nu știu dacă îmi devine. Mi-am propunerile mele am pușat foarte mare. Mai încet, nu pică nimic, aproape. Nu v-ați întâmplat și vreodată trebuie să vi se întâmple. Bă, testare top 2 de redobri și... Nu s-a întâmplat și vreodată, mă. Trebuie să vi se întâmple. Să... Nu mai aveți chef de joc că nu vă mai pică nimic, eu cred că s-a întâmplat. Boata are aproape toate legendarele și Leon, mamă, Leon, 111. 1111. Are un profil incredibil acest băiat. Ce m-a dat a fost 4 global. La un challenge a câștigat, clar. Și ai... Mamă, n-am văzut, cred. 61.000 victorii la 3v3. Da, a jucat doar la 3v3. Că eu am mai multe victorii la 2 decât el. Să fim sincer. Și la solo 1300. Are insignia toate? E destul să la nu cred că a vrut să-și fi dat de timpul. Doamne, sfinte, 375 și cu 2 globale mai mult. Da. Mamă, dar câte victorii are mai multe, da. Ăsta, mamă, Doamne sfinte. Doamne sfinte, voi, Doamne. Doamne, asta în local. Care este? Și dacă e Mădălin. 10 surprinzător Mădălin. Are rank 3 și 2 Pembor. Bine, bă, chiar e bun. Pe nou colonel Ruffs. Cât are? Mădălin. Poate aș vrea să ajung la Mădălin. Da, Mădălin, dacă vezi blogul acesta, vreau să colaborăm.
Hai că da, hai că colaborăm bine, hai că mi-acceptă că sunt șanse să mi-accepteze aproape 1% și să vadă acest videoclip. Hai, continuând. A trecut jumătate de robot. Stai că termin episodul acum. Stai liniștiți, voi, stai. What? A, da. 699 la scuză. Global, nu știu dacă e modelin. Ia 39.000 are. 39.299. 39.000. A, nu-i top global, din păcate, modul. Dar locarul, nu știu, au slăbit ăștia la mânără, adică au crescut ăștia locarul. Înainte deja e de 32.000. Adică, ca să te gândești. Mamă, ăsta, că mă e atât de aproape, are la același. Și mi-a avut 473. A, da. Și de, mamă, cât de la limită este. Nu este 30, nu are niciun desprinzător. Cu am noi aici la Friend, are de 30, cred. Hai mă, n-ai cum să n-ai de Friend. Domn, mă, ăsta nici n-are un brawler, doamne. Deci nici n-are un brawler ăsta, nici un brawler, bă, n-are un brawler. Cum, mă, că am întâlnit un prieten care are, nu știu, de 1000, de 3000 de ori mai mulți brawleri. Uite, un prieten care și-a băgat cei care puțin bani. Dar bine, n-ai cum să ajungi top global. Să nu-și bagi top local și global să nu-și bați bani. E aproape imposibil. E imposibil. Prietenul ăsta și-a băgat bani și uite-te doar la profilul lui. Are toți brawlerii în afară de Spike și Sandy. Uite-te la ei și are 21.000 de trofee. Stai, mă, câte victoria mea, mă. What? What? Nu cred că am mai dat un match. Am mai dat unul. Am mai dat un match din greșeală. Hai să băgăm și pe ăsta. Asta e. M-am mângit foarte mult oricum cu episodul ăsta. Și nu știu ce l-am mai continuat. Doar n-am acest lucru. Are mult power, e maxat aproape. Nu știu ce putea să vină pe lângă de rău, dar în fine. Săriturile... Uai, mamă, ce m-am speriat. Mamă, ce-a sărit. Am avut la... N-am net. Să stau în buș, poate mă bate. Și am prins zona asta, trebuie să fie. Nu are cum să campeze un Dynamite. Oare nu-i nimeni în zona asta. Nu te cred. Fac timp, n-am ce să fac meciul ăsta. Tim. Așa. Mamă, că mi-am lăgit.
Doamne. Bine, n-a avut Star Power, Leon. Îmi pare bine, n-a câștigat. De bun simț, mai tăticu. De bun simț. Cam asta a fost episodul. Noi ne vom revedea data viitoare. Urați-mi noroc. Data când deschid niște chesturi, vă rog, urați-mi noroc, nu are nevoie. Winhouse, nici n-am văzut quest-ul ăsta, am făcut 2 win la turneu. Ce norocos să fie, să zic. Cam aici se va încheia episodul. Noi ne vom revedea data viitoare, din păcate. Nu pot să-mi iau Brawl Pass și Room foarte. Dar dacă veți da voi like la mapă, voi puteți voi face un opening super mare. Dați like la această mapă. Se numește The Toxic Arena. Avem mai altă dată. Nu. Vom juca și un match pe ea repede. Ca să vreau să fiu doar sigur că cei care vă dați acest videoclipul o vor aprecia. Vă rog frumos, că e chiar frumos, să zic eu, e frumos. Vă dau garantația mea că e frumos mapa. Adică cel puțin de școală, poți să joci pe ea. Nu e gameplay imposibil, nu e deloc imposibil, sincer. E chiar foarte accesibil gameplay, mai ales cu Edgar. Mai ales cu Edgar, de reținut, mai ales cu Edgar. Deci mapele mele sunt accesibile, mai ales cu Edgar. Cu Edgar sunt foarte accesibile, puteți să le accesați foarte ușor. Adică la modul, le accesați ușor, la modul că jucați foarte lejer pe ele cu Edgar. Noi acum cu boții, nu știu, ar fi niște player de braț, dar pe ele sunt Pizar tu să fii mi la Power, mi la Power. Și unde ești ultimul bot? Cam asta e mapa. Da, am făcut-o cu simetrie. Cât de... Unde e, mă? S-a băgat, hai să-mi iau power-le. Bine. Așa. Aoleu. Ma, Fira, n-am putut și până 11. Unde dracu e? Uai, Doamne, și asta... Nu, nu! Mamă, și-a dat... Și-a spam acolo. Nu, mă bat. Mă bătură. Mi-a luat 10.000 aici. Mi-a luat 9.004. Nu. Deja gata. Da, cam asta e mapa. Eu, da, deci o să vă placă, puteți faceți aici niște poze. Dacă vreți. Dacă vreți. Vă rog, dați like din suflet. Oricum nu vede multă lume acest video, măcar să dea toată lumea like-ul ăla. Uite, cred că am văzut o problemă. Cam asta a fost episodul. Noi ne vom revedea data viitoare cu un nou videoclip. O seară frumoasă, la revedere!